beneficiem de vizita excelenței sale, ambasadorul Statelor Unite, într-un turneu care vizează regiunea Moldova, pe teme evidente de dezvoltare, de infrastructură, de întărirea democrației în zona noastră, de sprijin atunci când este cazul și, desigur, de prietenie, aș putea să-i spune. Și în cele din urmă ne onorează, așa cum am spus la început, suntem convinși că nu va fi ultima vizită și vom sta de fiecare dată cu brațele deschise pentru a putea să primim și noi din ceea ce Statele Unite poate oferi. Este vorba despre acea lecție de democrație din care trebuie să învățăm cu toții și pe care să o transmitem și mai departe. So, thank you. This is my third visit to Iași, and this time it was part of a visit to other counties in the northeast. We were able to go up to Botoșan for a day, and I spent most of this morning in Vaslui County, but also here in Iași, in addition to meeting with Mayor Chirica, I had an opportunity to meet with a prominent American company, Amazon, who has its Romanian operations in Iași. They've been here for 12 years, but they're growing their operations very, very quickly. And there are other American companies also very active in the IT sector. Also had an opportunity to visit a program that the Romanian American Foundation support in Miroslava, a village nearby Iași, and then had an opportunity to enjoy the city a bit last night. I very much treasure my opportunities to visit Iași. It has such strong history, and I feel such a strong sense of civic pride here. It's always inspiring. So thank you for the opportunity to visit again. Do you have a message anti-corruption from the authority of Iași? I'm sorry? Do you have an anti-corruption message for the authority of Iași? Well, our general message is that we very much support the activities of all authorities in Romania in their fight against corruption. Am discutat și despre primul muzeu din România,
Programul de la Iași din 1941 va fi deschis în cursul anului viitor. Mulțumim domnului ambasador Hans Klemm, care ne-a onorat cu prezența. Este pentru a treia oară în județul Iași. Îl considerăm un prieten al Iașului și am avut discuții foarte constructive despre dezvoltarea sectorului IT în special și posibilități de colaborare pentru dezvoltarea aeroportului, pentru zona cargo și centrul intermodal de transport. Mulțumim încă o dată excelenței sale și sperăm să fie în continuare alături de noi, așa cum a fost până acum. There are probably two primary focal points of our conversation, the presence of American companies here in Iași, particularly in the IT sector. Some of them are growing very fast, and they're very proud of their long relationship with Iași. They want to contribute to the community that we discussed is hopes to continue to collaborate with the universities of Iași so that they can contribute, the American companies, that they can contribute to ensuring that the young generation of college graduates are better prepared for today's workforce. That was one, and then the other topic was, as the president said, his plans to open a museum to commemorate the pogrom that occurred here in Iași 75 years ago. And I assured the president that if there is any way that my embassy or I or the U.S. government can support his plans for the museum, we would be very eager to consider. It was a very good discussion. Thank you. Thank you.